Zi acum, ce vrei să fac cu filmele? Mai vreau o ciorbă. Vrei să te pun pe net? Da, o ciorbă cu schi. Cum te numești? Bilader. Mână chiar nu mai văd. Cum ai zis că te numești? Bilader. Biladen de România. De la Cugir. De la Cugir. Și cu ce ați venit domnul Biladen în orașul Cugir? Îmi place să beau ciorba cu țăicănea. Cu whisky. Vă mai întreb o dată, cu ce ați venit domnul Biladen la Cugir? Zic-o tu, că tu mi-ai dat. Da, mai zic eu. Cu vaporul. Cu ce vapor, domnilor? Din Castellion am adus eu. Și unde mergeți? Și nu sunt sătul. Mai vreți să comandați ceva? Încă o dată porțile duble. Domnul Deaconu, mai sunteți de acord să... Eu nu sunt de acord pentru că am mâncat 2 ciorbe cu whisky și cu cubate înăuntru și mi-e frică de el dacă mănânc așa mult. Și nu vreți să poate vomit. Mi-a place așa ceva, nu am făcut nimeni în România și am încercat să fie foarte bună mâncare, totul la altă. Și cu ce ați păscut? Deci am avut o vacă și un bou. Boul a rămas în Cugir, că era moțul. Am mers cu 240 la oră. Da? Ca să prind ciorba asta. Ca să ce? Ca să ce? Am mers cu 240 de km la oră ca să prinde ciorba asta. Și a fost bună ciorba? 240 la oră cu ciorba. Cu tot. Cu ciorbă cu tot. Cu whisky. A fost bună. Domnul Biladen, dumneavoastră ați consumat mai repede ca mașina ciorba. Nu, Cred că dumneavoastră aveți în ciorbă 260. Eu kilometraj. Au că kilometrează. Kilometrează? Nu mai râde, bă, că nu e râs. Oameni poate să fie și... Nu mai râdeți, că nu-i de râs, nu vorbim de oameni necăjiți. Cum stați cu kilometrează? Da, a fost foarte bună. Ce v-a plăcut în viața dumneavoastră foarte mult? Mangiare cu combinație alcool. Cum se numește această rețetă? Nu știu, orice E de la mama de acasă. Și domnul Biladen, cu carnea asta de curcan ce faceți aici? Nu prea, am servit măninte, dar nu mâncat mai. Asta nu prea arată ca un mic. Asta arată mai mult apendix. Uitați domnul Iriza, sunteți de acord să-i dăm la domnul John Foșpecher? Bine, mă. De Sugel. Italia. Un feroce, iubește penixul. Dă-mă vei să bă parola. Dai să beau. Nu, mă, îmi plac micii. Păi bine, dacă le-ai cerut. Dar lasă și pe jumătate. Poți să le băgați în ciorbă. Mulțumesc, domnul frumosul. Da. Cocktail. Le băgați în ciorbă, mă. Bag și-o mic, aici. Doamna, nu servește-o mic. Ia uitați aici și aveți Dumnezeu. Nu mai văzut. Ia zi. Ia ai sunat. Iar ce consumați acolo, domnul Iriza? Domnul Bin Laden? Din pe aia nu pot să beau Consumă din mașină de spălat o spălătorie de vase cu puțin alcool. Nu pot să beau din bar numai din blic. Da, frumos, că... Că mă jenez la buric. Așa ceva nu se poate. Din... Chiar că nu se poate, chiar tu zici. Domnul Iriza, e destul fără smântână serviți alcoolul. Și smântână băgăm. Uitați așa. Ce chestii murdare faci, bă. De ce? Whisky? Cocktail. Cu brânză rânce zâdă. Domnul Bin Laden, asta e rețeta arabică? Nu mai rețeta foamei să numește. Așa ceva nu se mai poate mânca. Decât? Numai la ora 7 dimineața. Îmi dați voie să vă filmez vodka. Mamă, la dacă... Mai aveți? Hai să-mi bat pula, i-a tras, bă! Mamă, ai băut 6 ani.
Ce anume mă mănâncă? Domnul Bin Laden, nu mi-a arătat puțin burta, să vedem câte ciorbe a intrat în burta. De profil. Asta am făcut. Nu-i de mirare. E mai mare ca și capul dumneavoastră. Cine vrea să se îngrașe? Si, și dacă eu vă spun sincer că Cine la vrea e să se îngrașe? capabil să mănâncă și pătrunjelul ăsta, Nu cred. Flori. să mor tu că nu mănâncă. Vă, sunteți vegetarian, domnul? Sunteți vegetarian? Sunt într-o oră de masă. Și vegetal. Nu o să iert nimic. Vă rog frumos să mai serviți și puțină carne. Este venită carnea din Arabia Saudită, de la dumneavoastră din țară. Desertul, da, de porc. Desert. Ah, desert. Îmi bagă în apă și... Și o beau. Cine logic? Bă, băi, eu ziceam, E de pula mea! Lasă-mă ce era. Ei, Doamne, iartă-mă! Moțul jucărie, bă! Vasă Nu mâncă nimeni ce mânc eu, mă. Nu ai dreptate. Mânc Hai pe să, pășune. hai să, hai să, Pe pășune, mă. Domnul Bin Laden v-a săturat? Niciodată. E de pula mea! Ce mânc eu, nu mâncă nimeni. Mai aveți încă ultima porție pe ziua de astăzi. Da, nimeni, da, bă, Apă tare. vomită. Se numește cangur. Îți vomită, mă. Poftim, domnul Ion Dolănescu. Bă, eu am de 3 ori cât ai, mă, cu de la mai tu pe mine. Ia și fă-i masaj cu buzele. Da, bă. Da, ia mă și mănâncă. Ăsta rupeți-l în două, mă. Nu mai pot. Domnul Bin Laden în sfârșit se vede sătul. În sfârșit s-a... Cervețel! Cervețel, bă! Nu m-am așa la cură. Iasă cu... Ștergătoare. Trot! Au cu ștergătoare iasă. Ce mă vezi la mine? Să căscați gura să vedeți șervețelul. S-a amestecat bine. Bună e masă. Mă nec, chiar mă face să râd, în pui mei. Mă face să râd, nu mai fiți așa de bun. Ați Poți consumat? țigarete dacă vreți? Doar nu mânca și țigări, domnul Bin Laden. Eu mânc ce vreau eu. Nu mă se face rău. Un foc? Un foc, domnul Bin Laden? Un foc? Nu vreau să văd asta! Aoleu, ce mă mână! Mă dați-mă să care, domnul. Dă-i un foc, mă! Foc, nu vreți, domnul, la țigare? Băi, de pula mea că mă pun ăsta pe net dacă nu râde o țară întreagă. Scrumieră nu vreți?